Bună seara, doamnelor, domnilor! Urmăriți în continuare evenimentul zilei. Un grav accident rutier s-a produs în seara zilei de ieri în regiunea podului Bechir. Tânărul șofer riscă o amendă de 1000 de lei și 6 puncte penalizare. Din cauza timpului nefavorabil de afară, automobilul cu marca Honda a ieșit de pe banda de circulație și s-a tamponat în bara de protecție, rostogolindu-se în râpa podului Bechir. La intervenția poliției, șoferul automobilului original din satul Racovăț nu a fost prezent la fața locului. La data de 8/09/2010, în jurul orelor 17:00, primind informație la unitatea de gardă, precum că pe traseul L110, km 2+500, a fost comis accident rutier, s-a răsturnat pe acoperiș un automobil model Honda, fără numere matriculare. Ieșind la fața locului, s-a stabilit că automobilul este nematriculat, conducătorul auto lipsește. La moment se duc investigații pentru a aprecia cine este conducătorul auto. Automobilul este deteriorat considerabil. Colaboratorii poliției susțin că în caz că se va dovedi șoferul vinovat, va fi amendat cu suma de 1000 de lei și 6 puncte de penalizare. Doamnelor, domnilor, ați urmărit evenimentul zilei. Noi vă mulțumim pentru atenție și vă dorim o seară bună. La revedere!